Astăzi ne vom juca Gartic Phone cu Darius. Salut! Și cu Emi. Salut! Și mai avem și încă un invitat special care urmează să intre imediat. Acest videoclip va fi foarte amuzant. În afară. Ia! Și oare ce să scriu? Cel mai cumplit lucru care am pus. Ok. Îl scriu vreodată. Asta mi-a dat clipboard-ul meu. Ok. Asta mi-a dat keyboard-ul meu, nu am făcut eu asta. Bun. Eu doar m-am gândit acolo, eu am pus... Oh my god! Ce e asta? E pro? Ți-mi acum? Nu știu. Știu ce să desenez. Mia, mama mia. O, ai de capul Mia meu. Ce e asta? Încerc să fac acolo ceva legat, dar nu cred că pot. Nu cred că pot. O să-l fac ciudat. O să-mi iasă. Da, nu prea m-am informat. Oh my god. Dacă încă mai fac, stați-alea că trebuie să fac ceva. Nu pot să fac autorul Oh aici, my dar god. să fac altceva. Cum arată desenul? Nu pot să cred. Așa. Ce e asta? N-am văzut să fac și autorul. Ok. Nu știu ce e asta. Vom vedea la final. Hai să vedem desenele. Desenez acum arborele genealogic al lui Dumnezeu de la final. Ok. Am putut să-l fac. Am făcut doar un copac, dar n-am Copac? putut să fac. Ok. Editorule blurează asta, blurează. Mă scuz de asta. Cutie cu ochii pe tot. Am vrut să alt cuvânt. Oh my Am vrut god. să zic că am putut să fac asta. Illuminati. Illuminati. Am făcut eu. Ok. Iluminat el. Ia să vedem ce ați făcut voi. Tem se uita la ceva wild? Ei, se uita la ceva wild. Ia. Ok. Ok. Indicator de pe HZZZZ. Nu e indicator. ZZZZ. Ok. Editorul blurează cuvântul că nu vreau pe videoclip așa ceva. Așa. Oh my god. Da. Ia. Auzi de mereu, auzi de când vine istoria, așa, eu între timp am mâncat, între timp cât am făcut eu acolo, eu am mâncat o mâncare care o voi descrie acum. Bine, nu mănâncă. Oh my god. Ok, hai să fac dita mai dita mai, da. Era să zic. Ok. Era să dau spoiler. Mai Spoiler? bine tac. Era să dau spoiler, mai bine tac. Oh my god. Stai așa. Oh my god, desenul meu. Și cum ar trebui să fac? What? E și cam weird, sincer. E și cam ciudat. Știu că seamănă cu un fluturi ăsta, dar na. Oh my god. Dar na. Așa mi-a ieșit. Stai. Stai. Poți să le editezi repede. Tăgădăm puși. Așa. Da, ăla Oh no. Așa. Bun. Așa. Voila! Eu mai am o leacă. Ok, la mine e gata. Ce este asta? Nu știu, am scris, am spamat acolo cu efectiv un... Ok, hai să vedem. Dar am dacă la spate de un metri de clădire de la alt joc?
Doamne. Spider Sami. Ok. Ce-am fost asta? Ok. Spaghete cu seose de lemn. Ce e asta? Bine, asta mâncarea pe care am mâncat-o bine, fără lemn. Bine, fără lemnul ăla. La mentos. Ești foarte expert pe bicicleta, a cazut. Nu m-am așteptat. Nu m-am așteptat la asta cu... Ok, nu m-am așteptat la asta cu... La Mentos, what the fuck is that? Cenzurează, editorule. Chestia asta. Invitatul special, unde e? Am zis că e un invitat special. Care cred că mănâncă... Cel mai ajunge, dar Se pare că el o să ajungă, o să întârzie puțin. Cred că mâncă un burger din ăla gigant. Sau o pizza din aia gigant. Ce burger? Auzi, KFC, bagă în el. Auzi, Da. ce burger? Cred că bagă o dita mai pizza cât o casă. Ok, ok. Nu e bine vorbit așa ceva. Așa. Am scriu acolo ceva normal. Ok, cred că asta poate trebuie... Trebuie blurată, cred că... O să blurez. Auzi, la care îi pică asta... Dar tu pică, să-și o pulăm aici. Care îi pică asta se o deseneze mai corect. Na, Sper o să că nu. înțeleagă. Nu știu, cred că ar să Altceva. trească blurat cuvântul. Da. Hai să vedem. Bun, hai să vedem ce... E- Ok! Ok, bun. Da, asta cred că nu pot să desenez. Așa. Nici eu. Nici eu. Îmi pare rău, Dați eu ceva. dar va trebui să dau pauză aici. Îmi pare rău, dar nu pot să... Nu puteți vedea promptul, că e un prompt cam wild. Îmi pare rău, dar... Aia e. Bun, ce e asta? Așa. Stai așa că n-am terminat aici, mă, la mine. Bun, așa. Așa. Ia! Pe diez, la fi diez, dar cu aviezi, ele au început războaiele. Pe Blurat! Blurat! Editorule, blurează asta. semnul exclamării. Editorul va trebui să muncească, să editeze aici. Paste cu seuse și salam. Ce normal. Ha? Pizza cu salam și spaghete. Am zis că e pizza. Hai să vedem. Pizza? Ok. Nu-i pizza, sunt pasta. MVDC lui Adelin. Oh my god! Hai să vedem. Oh, bun. Bun. Am desenat. Tarantula îi se arată pe diez la tabletă. Ok. Cred că se pare că invitatul special nu mai vine. Invitatul special cam chiulește. Și nu mai ajunge. Deci, Ar fi cazul să facem un bip, la bip la el. așa. Sper că v-a plăcut acest episod de Gartic Fun. Dacă mai vreți episoade, mai facem. Dar din păcate, invitatul special nu a venit. Poate data viitoare va veni și invitatul special. Sper că v-a plăcut. Pa, pa!